De aceea ați văzut că am scos astăzi Sfânta Cruce pentru a fi sărutată de către toți cei care vin la Sfânta Biserică. Ați auzit și textul Evangheliei de astăzi, unde Mântuitorul Iisus Hristos ne face minunata chemare. Cel ce voiește, cel ce vrea să vină după mine, adică să-mi urmeze calea și cuvântul și să ajungă la mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea sa și să-mi urmeze mie. Cuvinte și chemare extrem de complexă. Nu știu câți dintre noi, dintre cei care n-am aprofundat suficient de mult aceste cuvinte, înțelegem și știm ce vrea să spună Mântuitorul atunci când ne face această chemare. Chemarea e simplă. Cel ce voiește, cel care dorește, cel care vrea de bună voie, și asta e prima condiție pe care ne-o pune Mântuitorul Iisus Hristos. Condiție care ține de noi, de fapt. De aceea, nici copiii, când îi aduceți la împărtășanie, nu-i voie să-i împărtășim cu forță. Nici pe soții sau soțiile noastre nu-i voie să-i aducem la biserică cu forța. Certându-ne că eu mă duc și tu nu vii. Sau alte fapte pe care, uite, eu le fac și sunt creștin, eu postez și tu nu postești. Dacă vrea cineva să-L urmeze pe Hristos, trebuie să o facă de bună voie. Să o facă cu foarte mare liniște și pace sufletească, cu bucurie nemăsurată, că El a ascultat cuvântul lui Dumnezeu și dorește să-L urmeze. Ați auzit la Evanghelia care se citește la Sfântul Maslu că a venit un învățător de lege odată la Mântuitorul și i-a spus: Doamne, minunat, cât de minunat vorbești Tu și ce faci Tu, nu face nimeni. Eu vreau să Te urmez oriunde vei merge. Oriunde în lumea asta. Dacă mergi în război și dacă mergi în, nu știu, în Africa și dacă mergi în Polul Nord, eu mă duc cu Tine. Te urmez oriunde vei merge. Și Mântuitorul i-a răspuns foarte simplu și foarte frumos. Dragul meu, zice, uite, ai grijă ce spui. Fii foarte atent ce spui. Eu apreciez dorința aceasta fierbinte a ta. Dar uite, zice, vulpile au vizuini. Păsările cerului au și ele cuiburi. Își fac cuibușoare. Dar Fiul omului n-are unde să-și plece capul său. Ce a vrut Iisus Hristos să spune cu asta? Fii atent să nu cumva să-ți intre prin cap că urmându-mă pe mine o să fii mai bogat, o să fii mai fericit în lumea aceasta, o să găsești ceea ce tu cauți. Tu trebuie să vii după mine în condițiile în care eu le pun ca Dumnezeu. Eu te chem de multe ori, poate, prin suferință, per aspera ad astra, spuneau latinii. Numai prin suferință să ajunge la stele, ziceau ei. Adică la lumină, la bucurie, la fericire. Nu ajungi pe oricum. Și după acest învățător de lege care i-a spus că el merge oriunde după Iisus Hristos, a venit altul, auzit ce i-a spus și a spus: Știi ce, Doamne? Uite, eu și eu m-am gândit că vreau să Te urmez. Vreau să merg oriunde cu Tine. Dar uite, tatăl meu a murit. Te rog frumos, dă-mi voie să mă duc să-L îngrop pe tatăl meu. Și aici vine un răspuns colosal. Extraordinar. Zice, știi ce? Dacă vrei să vii după mine, vino acum. Lasă-i pe morți, zice, să-și îngroape pe morții lor. Cum adică?
cum poate să îngroape morții pe morți. Da, aici se referea Iisus Hristos la el. Dacă cumva ești mort, sufletește. Dacă ai alte gânduri cu care vrei să vii după mine, cum a făcut și Iuda. Și Iuda l-a urmat pe Iisus Hristos până în ultimele clipe. Dar cu alte gânduri. Crezând că se îmbogățește, crezând că va fi foarte privit cu tot, de toți oamenii și de toată lumea, cu ranguri, cum obișnuiesc ai noștri când vor să meargă în Parlament sau să ajungă miniștri. Ei merg pentru ranguri acolo, nu merg pentru țară, nu merg pentru popor, nu merg ca să supere ei și să-și pună toată jertfa lor, toată capacitatea lor și puterea lor să-și o pună în serviciu și în ceea ce este chemarea patriei și a țării și a poporului din care face parte. Chiar dacă ar porni numai de la mama și de la tata, de la frații lui din familie și ar zice, eu mă duc să ajung ministru sau în Parlament să fac onoare tatălui meu și mamei mele care m-au crescut. Și numai asta și-ar fi destul. Dar nu se gândesc. Se gândesc la altceva. De aceea Iisus Hristos le-a spus, ai grijă. Lasă pe morți să-și îngroape pe morților. Cineva se va găsi să-l înmormânteze. Nu-i important asta. Important este să nu pierzi lumina, să nu pierzi drumul mântuirii tale. Asta este important, cel mai important lucru în viață. De aceea, acum să ne punem problema, care este de fapt, ce însemnează de fapt a-ți lua crucea. Să-ți iei crucea ta și să urmezi pe Hristos. Adică, asta însemnează să-ți iei condiția ta de om. Cu ceea ce te-a înzestrat pe tine Dumnezeu, s-a dat un talent, sau doi talanți, sau trei talanți, unii sunt foarte înțelepți, alții sunt mai puțin înțelepți, dar să-ți iei bagajul tău cu care ți-a dat Dumnezeu, talentul pe care ți l-a dat Dumnezeu și să-l duci cu un efort până la jertfa maximă. Asta însemnează cruce. Până pe cruce. Dacă e nevoie să urci pe cruce, te urci pe cruce cu el. Cu această chemare și cu această povară care ți s-a dat. Gândiți-vă, iubiți credincioși, că crucea aceasta ni se dă nouă încă din pântecele Maicii noastre. Sunt copii care se nasc orbi. Sunt copii care se nasc surzi. Sunt copii care se nasc fără mâini sau fără picioare. Ce cruce fantastică! Ați văzut-o pe Lorelai. Poate ați văzut mulți emisiuni. Fantastică, fata! Ce lecție le dă fata asta nouă! Extraordinar! O gogolașă de fătuță, fără mâini, născută, părăsită de părinți când au văzut-o, o mamă inconștientă, cum să o numim altfel, și un tată inconștient. Au văzut-o că n-are mâini, păi cum ne facem de râs cu fata asta? Ei, iată cum a lucrat Dumnezeu de minunat. A luat-o o femeie, un suflet care n-avea copii și care i-a fost milă de ea. Și iată ce a scos din ea. Comoară, când ea era o comoară a lui Dumnezeu. Și ei n-au văzut-o. Vedeți? Cei care sunt morți sufletește. Ăștia nu văd ce în jurul lor. Nu vor să-și ducă crucea mai departe. Și Lorelai acum sclipește. Și o să vedeți unde să ajungă. O să vedeți unde să ajungă. Iată ce însemnează să-ți iei crucea. Să-ți iei crucea însemnează, iubiți credincioși, să încerci să-L înțelegi pe Hristos și să nu renunți la calea pe care ai pornit-o. Ți-a dat o șansă Dumnezeu să vii în lumea aceasta. Să fii și tu om. Indiferent. Părintele Teofil era orb și a ajuns celebru teolog și preot care slujea orb. A ajuns unul dintre cei mai înțelepți teologi pe care i-a avut România în ultimii ani. Și a spus, de ce mă tot plângeți? Eu nu am niciun handicap. Voi mă vedeți că eu nu văd. Eu văd poate mai mult decât voi. Și mai departe decât voi și mai profund și mai adânc. Nu mă plângeți, eu nu știu alte condiții. Eu sunt normal, eu sunt fericit. Iată, vedeți,
Noi, cei din afară, întotdeauna vedem nenorocirea ca pe o pediapsă a lui Dumnezeu. Nu este o pediapsă, este un dar de multe ori de la Dumnezeu. Pentru că prin acesta vrea să scoată în evidență lucrarea Lui minunată. Hristos se arată tocmai în acești oameni care poartă o cruce, o povară mare, un handicap, toată viața lor, dar știu să o ducă până la capăt. Luarea crucii, iubiți credincioși, să zicei, crucea este trăirea adevărului în mijlocul minciunii. Da? Atunci îți iei cruce. Când stai în mijlocul unor oameni mincinoși în jurul tău și tu îți păstrezi demnitatea și echilibrul tău spiritual. Tu îți iei crucea în momentul în care îți faci cruce și te porți ca un creștin într-o turmă de păgâni și de oameni care nu mai cred în Dumnezeu. Tu îți duci crucea mai departe, cu demnitate. Tu îți duci crucea atunci când stai într-un cerc de oameni necinstiți și de hoți și de bandiți și tu îți păstrezi demnitatea. Ei, aici este lupta. Asta e lupta vieții. Aceasta însemnează crucea frumoasă pe care ne pune Iisus Hristos fiecăruia dintre noi. Putem continua la infinit cu această stare, sigur, dar esențial pentru noi, iubiți credincioși, este ca noi să-L lăsăm pe Hristos să lucreze, pentru că El, de fapt, duce crucea aceasta pe care ne-a dat-o. Cine poate fi mai conștient de suferința și de necazul unui om decât Dumnezeu care i-a dat această suferință, care a îngăduit-o, nu El i-a dat-o, dar a îngăduit-o cu un scop ca El să-și mântuiască sufletul și să-L cearnă prin sita deasă a vieții acestea pe fiecare dintre noi. De aceea se cuvine să ne luăm cu demnitate insuficiențele noastre, neputințele noastre, suferințele noastre, bolile noastre și necazurile noastre care vin asupra noastră. Dacă le ducem cu Hristos, atunci cu siguranță că vom reuși să ducem crucea la finalul ei, așa cum a dus-o Hristos. Câte a întâmpinat Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, nevinovat, a fost cel mai cinstit om, a fost cel mai curat și mai sfânt, că e Sfântul Sfinților. Și cu toate acestea știm ce s-a întâmplat și în Joia Mare auzim cele 12 Evanghelii, patimile Mântuitorului Iisus Hristos, prin câte a trecut și cât a trebuit să supere și le-a luat pe toate și a spus, iartă, Doamne, că nu știu ce fac. Mă duc mai departe, Tată Cel Ceresc, eu vreau să ajung înapoi la Tine. Și și-a luat crucea și a murit pe cruce pentru sufletele noastre, pentru ca noi să ne mântuim. Aceasta este chemarea pe care ne-o face astăzi Sfânta Biserică, iubiți credincioși. Acum, la mijlocul postului mare, ca să ne încurajeze și mai mult, să ne conștientizeze Biserica că noi suntem chemați spre înviere. Gândiți-vă că toate suferințele pe care le aducem o viață întreagă, în clipa aceea, în secunda aceea a morții, când plecăm din lumea aceasta, noi nu mai știm nimic de ele. Toate sunt. Dar mergem cu lupta vieții noastre, cu ceea ce am reușit să selectăm noi din toată viața noastră perla aceea care este în sufletul din noi, care ne-a pus-o Dumnezeu, perla aceea care este în sufletul aceea, trebuie să o păstrăm noi curată și strălucitoare și să o ducem la Hristos. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Dragii mei,